N-am cu ce să fac. Ne pune pâine? Da, mai Mai este pâine? Mai dați-mi pâine. Asta, doamna Angela, ține tu. Ce să înțeleg? Să înțelegi. Poți să zic. Ce pot să înțeleg? N-am transpirat tot drumul. Transpira acum. Vedem că se strânge imediat. Foarte mult. Da, i-a făcut că tot n-a fost. Asta l-am pus și numai să mă curte. Cam. Forțez nota. Mai o trebuie, va de Dan? Nu, cred că e ok acum. Băi, ce curge. Curge slănina de la mine. Nu mai puneți, foarte mult. Bine, fi dacă Aveți legea să nu dai pe mine. Mai prinde așa bine să știi asta. Da. Asta le lasă acolo să o pune. Da, cu care nu-ți vă rog. Adică na, foarte sărat, ridicat așa să... Chiar să mă apuc, bă. Ce bine e dușul. Care aveți slănină, mai pune și peste pâine. Sunt șerpi aici, aveți bine. De care șerpi? Pe două picioare. Uite ce tare e făcut chestia aia. Și rotund așa. Nu mai scapă cu așa. Maria, hârnați-o ăsta e gata. Ce să spun? Mai dai două felii de pâine. Uai, dacă vreți să ne și la asta. E numai bună. Adu niște pâine, ceva. O felie de pâine. Slănină flambat. Unde cineva? Dar să nu dau felie de pâine. Anca, o felie de pâine dacă vreți. Da, da. Bine, da, la ciuperni și asta. După am dat și mie păsările sau... Sudon? Foaia cearnă. Mai prăjim o dată și asta se poate mânca. Cine ne face o poză? Asta ar fi o poză faină tare. Chiar dacă s-arde slănina un pic.